Multă lume crede că iubirea de sine înseamnă doar afirmații dulci sau o stare generală de bine, o evadare din realitate, o formă de egoism sau o naivitate. Dar nu este nici despre a ignora provocările, nici despre a te preface că totul e perfect și cu siguranță nu este o soluție superficială. De fapt, deseori încercăm să ne iubim, dar o facem greșit, așteptând ca sentimentul să apară de la sine, ca prin magie, fără un efort conștient și susținut. Dar dată ți-aș spune că poți învăța să te iubești profund, nu prin pasivitate, ci printr-o acțiune deliberată și o metodă structurată, într-un interval de 21 de zile, extinsă apoi într-un angajament de 30 de zile. Cum ar fi dacă ai putea să-ți rescrii povestea interioară, să-ți vindeci rănile și să construiești o relație cu tine însuți, bazată pe respect și acceptare, chiar dacă întreaga ta viață ți-a dictat contrariul? Rămâi cu mine până la final și îți voi arăta exact cum este nu doar posibil, ci fundamental transformator, prin aplicarea unei metode care îți va redefini realitatea cotidiană. Sunt Dr. Alex Navarro și în peste 2 decenii de carieră la Hollywood am avut privilegiul de a scrie și de a ghida peste 3000 de scenarii de succes, de la filme la seriale și documentare. Ca profesor invitat la Harvard, unde predau psihologia atenției și neuroștiința narrativă, am aplicat aceste principii nu doar în ficțiune, ci și în viețile liderilor, atleților și executivilor, ajutându-i să-și rescrie propriile povești. Am văzut cum narativul intern modelează destinul, cum un singur cuvânt poate schimba o perspectivă și cum o singură acțiune repetată poate reconstrui o identitate. Ceea ce urmează să-ți împărtășesc este un sistem testat, aplicabil, un cadru practic ce culminează într-o provocare de 30 de zile, menită să-ți ancoreze o transformare profundă. Nu este o promisiune boală, ci o invitație la acțiune, la o disciplină blândă, dar fermă, care te va ghida spre o iubire de sine autentică, nu una forțată în sensul negativ, ci una cultivată cu intenție. Poate că te simți blocat, poate că te uiți în oglindă și vezi un străin, sau poate că ești copleșit de îndoieli și autocritică. Nu ești singur. Mulți dintre noi am crescut într-o cultură care le-a învățat să ne punem de ultimul loc, să ne ignorăm nevoile, să ne judecăm aspru. Am învățat că a te iubi pe tine însuți este egoist sau că trebuie să câștigi iubirea, chiar și pe a ta. Dar ce se întâmplă când această stare de nemulțumire cronică devine normă? Când vocea interioară îți șoptește constant că nu ești suficient de bun, că nu meriți? Această voce nu este adevărul tău, ci un program vechi, adesea înrădăcinat adânc, care te împiedică să-ți atingi potențialul maxim. Te-ai întrebat vreodată câtă energie pierzi zilnic luptându-te cu tine însuți, în loc să o investești în ceea ce contează cu adevărat? Ideea de a te forța să te iubești poate suna contraintuitiv, poate chiar puțin dură. De ce am avea nevoie să ne forțăm să facem ceva atât de fundamental și natural? Pentru că, de cele mai multe ori, nu este natural. Este un mușchi pe care nu l-am antrenat niciodată, o limbă pe care nu am învățat-o. Este ca și cum ai vrea să alergi un maraton fără antrenament. Ai nevoie de o structură, de o disciplină, de un plan. Metoda Louise Hay, pe care o vom explora, nu este despre a te obliga la ceva ce nu simți, ci despre a crea condițiile necesare pentru ca iubirea de sine să înflorească, să devină o parte integrantă din cine ești. Este un proces activ, nu pasiv. Este o decizie conștientă de a schimba narativul intern și de a acționa în consecință. Îți amintești ultima dată când ai simțit o bucurie autentică, necondiționată? Sau când ai avut o zi în care te-ai simțit complet în pace cu tine însuți? Cum ar fi dacă acele momente ar deveni mai frecvente, mai accesibile? Povestea lui Andrei, un inginer din București care se simțea mereu epuizat și nemulțumit, indiferent de succesele sale profesionale, este un exemplu perfect. Andrei avea totul pe hârtie, o carieră de invidiat, o familie iubitoare, dar în interior simțea un gol, o voce critică permanentă. Nu sunt suficient de bun. Îi șoptea mintea, trebuie să muncesc și mai mult, să demonstrez și mai mult. Această presiune internă îi sabota relațiile, îi fura bucuria și îi transforma fiecare succes într-o nouă sursă de anxietate.
El credea că odată ce va atinge un anumit nivel, iubirea de sine va veni de la sine. Era convins că fericirea se găsește în exterior, nu în interior. Dar după ce a început să aplice principiile acestei metode, a descoperit că adevărata împlinire nu era legată de realizări externe, ci de modul în care se raporta la el însuși. Transformarea lui a fost subtilă la început, apoi din ce în ce mai profundă. De la un om veșnic grăbit și stresat, a devenit o prezență calmă, autentică, capabilă să se bucure cu adevărat de viață și de relațiile sale. A învățat să se privească în oglindă cu blândețe, nu cu judecată. Înainte, dimineața se trezea cu o listă de sarcini și o senzație de insuficiență. După, se trezea cu o recunoștință tăcută și o acceptare a propriei sale valori. Acum, te invit să explorăm împreună un cadru structurat, un ghid pas cu pas, care te va ajuta să pui în practică aceste principii. Nu este o rețetă magică, ci o hartă. Primul pas, și poate cel mai dificil, este să recunoști că ai nevoie de această schimbare și să fii dispus să investești timp și energie în tine. Ești pregătit să faci asta? Să ne amintim că nu este vorba de a te schimba fundamental, ci de a te reconecta cu esența ta, cu acea parte autentică și valoroasă care a fost poate acoperită de straturi de îndoială și critică. Primul capitol al acestei călătorii este recunoașterea și acceptarea punctului de plecare. Nu este vorba de a te judeca, ci de a te privi cu onestitate, ca și cum ai privi un parbriz aburit. Nu poți naviga eficient dacă nu vezi clar unde ești. De multe ori ne ascundem de propriile noastre sentimente de inadecvare, de frică, de tristețe, crezând că dacă le ignorăm, vor dispărea. Dar ele rămân acolo, sub suprafață, influențându-ne fiecare decizie. A le recunoaște este primul act de iubire de sine, un act de curaj. Când îți permiți să vezi realitatea așa cum este, fără filtre sau autoînșelare, semnalizezi creierului că ești gata să preiei controlul. Această recunoaștere onestă tinde să reducă nivelul de cortizol, hormonul stresului, care este adesea crescut atunci când încercăm să suprimăm emoțiile. În schimb, activezi căile neuronale ale cortexului prefrontal, acea parte a creierului responsabilă cu rezolvarea de probleme și planificarea, trecând dintr-o stare de victimizare într-una de acțiune. Ești gata să faci primul pas concret? Iată un exercițiu simplu, pe care îl poți face chiar acum. Ia o pauză de 30 de secunde. Închide ochii, dacă te simți confortabil, și pune-ți 3 întrebări. Ce simt cu adevărat acum? Ce gânduri îmi trec prin minte cel mai des despre mine? Ce vreau să schimb, chiar și într-o mică măsură, în relația cu mine însumi? Nu căuta răspunsuri complicate, doar lasă-le să vină. Simte-le. Această scurtă introspecție este o microacțiune puternică. Mulți îmi spun: nu am timp să stau să mă gândesc la asta. Am prea multe de făcut, dar tocmai asta este capcana. A nu-ți acorda aceste câteva momente este ca și cum ai încerca să conduci o mașină fără să știi unde te afli pe hartă. 10 minute pe zi, sau chiar doar 2 minute dimineața, pot schimba fundamental direcția zilei tale. Dacă acest prim pas rezonează cu tine, dacă simți că ai deschis o mică fereastră spre interiorul tău, te invit să lași un like. Este un semnal pentru mine că ești pe drumul cel bun și că vrei să explorăm mai departe acest subiect. Dar știm cu toții că a recunoaște e doar primul pas. Ce urmează este la fel de crucial și mult mai activ. Al doilea capitol este despre curățarea grădinii mentale. Imaginează-ți mintea ta ca o grădină. Dacă o lași în paragină, buruienile vor crește sălbatic, sufocând florile și plantele utile. Buruienile sunt gândurile negative, criticile, îndoielile pe care le cultivăm inconștient. Nu poți planta flori noi, adică gânduri pozitive și afirmații de iubire de sine, fără să cureți mai întâi terenul. Acțiunea de a identifica și a reframui gândurile negative tinde să crească nivelul de serotonină, neurotransmițătorul asociat cu starea de bine, și să scadă activitatea amigdalei, centrul fricii din creier.
Practic, prin această curățare, reduci anxietatea și promovezi o stare de calm și echilibru. Nu e vorba de a nega realitatea, ci de a alege conștient ce semințe vrei să crească în grădina ta. Ești pregătit să scoți primele buruieni? Exercițiul pe care ți-l propun acum este regula de 10 secunde. De fiecare dată când te surprinzi având un gând negativ despre tine, nu sunt bun la asta, nu merit, sunt un eșec, oprește-te. Fă o pauză de 10 secunde. Nu-l combate, nu-l judeca. Doar observă-l ca pe un nor care trece pe cer. Apoi, conștient, alege să-l înlocuiești cu o afirmație neutră sau una pozitivă, chiar dacă nu o simți încă pe deplin. Sunt în proces de învățare, sunt deschis să merit binele, fac tot ce pot în acest moment. Mulți ar spune, am încercat deja, dar gândurile negative revin mereu. E o luptă fără sfârșit. Este adevărat, mintea noastră este antrenată să caute pericole, să amplifice negativul. Dar tocmai aici intervine disciplina. Este ca și curățarea unei grădini. Buruienile vor crește mereu, dar cu o îngrijire constantă, ele nu vor mai sufoca totul. Nu e vorba de a elimina definitiv negativul, ci de a-i reduce puterea și influența. Acum, dacă simți că începi să vezi o diferență, oricât de mică, în modul în care te raportezi la tine însuți, dacă această idee de a-ți curăța grădina mentală îți aduce o nouă perspectivă, te invit să scrii în comentarii cuvântul cod Eu aleg curățarea. Este angajamentul tău față de tine însuți o declarație publică a intenției tale. Și totuși, chiar și o grădină curățată are nevoie de îngrijire zilnică. Cum ne asigurăm că ceea ce plantăm este cu adevărat valoros și că va înflori? Aici intervine al treilea punct, un aspect pe care mulți îl ignoră complet și care este esențial pentru a construi o iubire de sine durabilă. Este despre a-ți hrăni sufletul cu ceea ce are nevoie cu adevărat. Al treilea capitol, cel pe care mulți îl ignoră complet, este despre dialogul interior și îngrijirea jurnalieră. Degeaba curățăm grădina mentală dacă nu plantăm și nu udăm constant semințe noi. Aceasta este promisiunea. Vei învăța să-ți asculți și să-ți răspunzi nevoilor interioare, transformând autocritica într-o compasiune autentică. Gândește-te la oglinda ta matinală. Când te privești în ea, ce vezi? O imagine fizică, desigur. Dar mai important, oglinda reflectă dialogul tău interior. Este o privire plină de judecată, de grabă, de nemulțumire. Sau una de blândețe și acceptare. Această oglindă este, de fapt, o poartă către felul în care te percepi pe tine însuți. Un dialog interior pozitiv și compasiv nu este doar o stare de bine trecătoare. Studiile arată că un astfel de dialog tinde să activeze sistemul de recompensă al creierului. Vorbim aici de eliberarea de oxitocină, hormonul legăturii sociale și al încrederii, și de dopamină, neurotransmițătorul plăcerii și motivației. Practic, îți construiești o senzație de siguranță și apartenență, chiar și față de tine însuți. Pe de altă parte, autocritica constantă, acea voce interioară neiertătoare, menține nivelul de cortizol ridicat, te blochează într-o stare de alertă și stres cronic. Ești gata să schimbi acest dialog? Iată un exercițiu simplu, dar profund, care îți va schimba perspectiva. În următoarele 30 de secunde, du-te în fața unei oglinzi sau chiar acum, imaginează-ți că te privești în ochi. Inspiră adânc. Apoi, spune-ți cu voce tare sau în gând aceste 3 fraze. Te văd, te accept, te iubesc. Repete-le de câteva ori. Poate că la început te vei simți ciudat, chiar ridicol. Mulți îmi spun, nu mă simt confortabil să vorbesc singur în oglindă. Sună prostesc, nu cred că asta ajută. E prea simplu. Dar nu este vorba de a te simți bine, imediat, ci de a rescrie un program adânc înrădăcinat. Este un antrenament pentru creierul tău, la fel cum mergi la sală pentru a-ți antrena un mușchi fizic. Dacă te iubesc este prea mult la început, începe cu te accept. Fii blând cu tine. Acesta este un act de curaj, nu de naivitate. Fiecare repetare este o microvictorie, o notă nouă într-o simfonie personală. Dar cum transformăm acest dialog interior într-o acțiune concretă, o disciplină care să ne ancoreze în fiecare zi și să ne ajute să construim o iubire de sine durabilă? Aici intervine planificarea conștientă a intențiilor,
un aspect pe care mulți îl subestimează. Acesta ne aduce la al patrulea capitol, setarea intențiilor și acțiunea conștientă. Ești gata să transformi dorințele vagi în acțiuni concrete, aliniindu-ți valorile cu rutina zilnică? Imaginează-ți mintea ta ca o tastatură muzicală. Dacă nu-ți setezi intențiile, dacă nu alegi notele, viața ta sună ca o tastatură dezacordată, fără armonie, plină de zgomote și disonanțe. Când îți setezi intențiile, fiecare notă, fiecare acțiune contribuie la o melodie armonioasă, la o simfonie a vieții tale. Setarea intențiilor clare nu este doar un exercițiu mental. Ea activează lobii frontali, zonele creierului responsabile de planificare și decizie, îmbunătățind focusul și claritatea. Și mai important, realizarea acestor intenții, chiar și a celor mai mici, eliberează dopamină, creând un ciclu de recompensă care te motivează să continui. Pe de altă parte, lipsa intențiilor clare poate duce la procrastinare, la o senzație de haos și, implicit, la creșterea nivelului de cortizol din cauza lipsei de control. Vrei să preiei din nou controlul? Iată un exercițiu simplu pe care îl poți integra în dimineața ta, chiar înainte de a începe ziua. Alege 3 acțiuni mici, dar semnificative, care îți hrănesc sufletul sau te apropie de iubirea de sine. Poate fi 5 minute de meditație silențioasă, un compliment sincer pe care îl oferi cuiva, o scurtă plimbare de 10 minute în natură sau pur și simplu să bei un pahar mare de apă cu intenție. Scrie-le undeva, chiar și pe o notă adezivă. Fă-le priorități. Mulți îmi spun, sunt prea ocupat, nu am timp pentru asta. Ziua mea e deja plină. Dar nu e vorba de a adăuga mai multe sarcini pe o listă deja lungă, ci de a redefini ce înseamnă să fii productiv. A-ți hrăni sufletul nu este un lux, ci o necesitate fundamentală. Chiar și un efort de 1%, adică 10 minute pe zi, se adună și produce schimbări semnificative. Gândește-te, ce-ar fi dacă ai renunța la 10 minute de scroll pe social media pentru a te dedica acestor microacțiuni care te construiesc? Dacă aceste idei îți oferă o nouă perspectivă, dacă simți că poți începe să integrezi aceste practici în viața ta, te invit să te abonezi la canal. În următoarele videoclipuri vom continua să explorăm modalități practice de a-ți menține angajamentul și de a transforma aceste mici acțiuni în obiceiuri durabile. Acum că am învățat să ne privim cu blândețe și să acționăm cu intenție, cum facem ca aceste noi obiceiuri să devină o parte intrinsecă din noi, să fie integrate profund în identitatea noastră, chiar și atunci când apar obstacole și descurajări? Aici mulți cad în capcană și renunță, pierzând tot progresul. Dar există o cale. Și această cale ne aduce la al 5-lea capitol. Integrarea și persistența, transformarea obiceiurilor în identitate. Ești gata să ancorezi aceste noi practici în rutina ta zilnică, transformându-le nu doar în ceva ce faci, ci în cine ești? Gândește-te la aceste microacțiuni pe care le-am discutat. Introspecția, curățarea gândurilor, dialogul blând. Setarea intențiilor ca la niște ancore invizibile. Fiecare dintre ele, oricât de mică, te fixează mai bine în solul iubirii de sine. Nu sunt lanțuri care te țin pe loc, ci rădăcini care te hrănesc și te stabilizează, permițându-ți să crești. Repetiția intenționată a acțiunilor pozitive nu este doar o chestiune de voință. Ea creează noi căi neuronale în creierul tău, consolidând obiceiurile și făcându-le mai ușor de accesat. Aceasta eliberează dopamină, semnalizând creierului că efortul tău este recompensat și merită repetat. Practic, îți antrenezi creierul să caute și să se bucure de aceste momente de autoîngrijire. Pe de altă parte, omisiunea constantă a acestor practici tinde să activeze cortexul prefrontal medial, o zonă implicată în ruminație și autojudecată, crescând nivelul de cortizol și menținându-te într-o stare de nemulțumire. Vrei să construiești o fundație solidă pentru o stare de bine durabilă? Iată un exercițiu pe care îl poți face la sfârșitul fiecărei zile. Acordă-ți 60 de secunde înainte de culcare pentru a identifica 3 momente în care ai ales conștient să te tratezi cu blândețe sau să urmezi o intenție pe care ți-ai setat-o. Poate ai refuzat o critică interioară,
Ai ales să respiri adânc înainte de a reacționa la o situație stresantă sau pur și simplu ai băut acel pahar de apă cu intenție? Nu trebuie să fie lucruri mari, spectaculoase. Fii specific. Mulți îmi spun, nu am disciplină, mă plictisesc repede și renunț. E prea greu să mențin un obicei nou pe termen lung. Dar nu este vorba de o disciplină rigidă și autoflagelatoare, ci de o consistență blândă. Nu trebuie să fii perfect în fiecare zi, ci să fii prezent și să te întorci la aceste practici chiar și după o abatere. Fiecare zi este o nouă șansă. Regula de 1% pe zi, un mic efort constant, este mult mai puternică decât un efort sporadic, dar intens. Dacă această idee de a-ți ancora obiceiurile și de a vedea progresul, oricât de mic, a întors o cheie în mintea ta, dacă ai simțit o mică scânteie de recunoaștere sau de speranță, un mic like ar fi un semnal puternic că ești pe drumul cel bun și că aceste principii rezonează cu tine. Dar știm cu toții că drumul spre iubirea de sine nu este mereu lin. Ce se întâmplă când apar inevitabil obstacolele, când simți că ai eșuat și ești tentat să renunți complet? Aceasta este marea provocare și este crucial să știi cum să o navighezi fără a te lăsa copleșit. Acest lucru ne aduce la al 6-lea capitol, reziliența și reîncadrarea obstacolelor, transformarea eșecului în lecție. Ești gata să transformi fiecare provocare și fiecare greșeală într-o oportunitate de creștere, construind o reziliență emoțională care te va susține pe termen lung, indiferent de ce îți aruncă viața în cale. Gândește-te la un copac puternic în bătaia vântului. Nu se rupe pentru că se îndoaie, își flexează ramurile. La fel, reziliența ta nu înseamnă să fii rigid și neclintit, ci să te adaptezi, să înveți din fiecare adiere puternică, din fiecare furtună. Fiecare provocare te face mai puternic, nu mai slab, dacă știi cum să o privești. Reîncadrarea obstacolelor și a eșecurilor ca lecții activează cortexul prefrontal dorsolateral, o zonă a creierului asociată cu reglarea emoțională și rezolvarea de probleme, reducând semnificativ răspunsul de stres al amigdalei. Această abordare tinde să crească sentimentul de control, de autoeficacitate, și să elibereze dopamină, transformând experiențele negative în oportunități de învățare. În loc să te simți învins, te simți mai degrabă un explorator care a descoperit o nouă hartă. Ești pregătit să schimbi felul în care te raportezi la dificultăți? Iată un exercițiu simplu și profund. Când simți că ai greșit sau ai eșuat într-un aspect al iubirii de sine, poate ai fost prea critic cu tine, ai uitat să-ți setezi intențiile sau ai cedat unui vechi obicei negativ, oprește-te. În loc să te autocritici sau să te judeci aspru, ia o gură de aer adânc și întreabă-te ce am învățat din această experiență. Cum pot folosi această informație pentru a crește sau a face lucrurile diferit data viitoare? Scrie răspunsul chiar și pe o bucată de hârtie. Mulți îmi spun, ne simt descurajat, am eșuat de atâtea ori și nu mai am voință. Cred că nu e pentru mine. Dar fiecare eșec nu este un capăt de drum, ci o buclă de feedback. Nu ai eșuat, ai găsit o modalitate care nu funcționează. Acum știi mai mult, ești mai înțelept. Aceasta nu este o dovadă a slăbiciunii tale, ci a rezistenței tale. Acum că am parcurs aceste etape esențiale, de la recunoaștere, la cultivarea intențiilor și la dezvoltarea rezilienței, există un adevăr profund, un punct de viraj, care leagă toate aceste elemente și care, odată înțeles, îți va schimba complet perspectiva asupra iubirii de sine și asupra vieții tale. Este un secret pe care mulți îl caută o viață întreagă, dar care este, de fapt, la îndemâna ta. Acest secret nu este unul mistic sau greu de atins. Nu este o formulă magică pe care doar câțiva aleși o pot deține. Este, de fapt, un adevăr fundamental pe care îl numesc adevărul semnalului interior. Am vorbit despre curățarea grădinii mentale, despre dialogul interior, despre intenții și reziliență. Dar ce leagă toate acestea? Ce le dă coerență și putere transformatoare? Este înțelegerea că starea ta actuală, de nemulțumire, de autocritică, de senzația că nu ești suficient de bun,
nu este o condamnare, nu este o dovadă că ceva este fundamental greșit cu tine. Dimpotrivă, această stare, deși comună și adesea dureroasă, este de fapt cel mai puternic indicator că ceva profund necesită o reevaluare, o atenție conștientă, o transformare. Gândește-te la o lumină de avertizare de la bordul mașinii tale. Nu este acolo pentru a te pedepsi, ci pentru a-ți semnaliza că o anumită componentă are nevoie de îngrijire. La fel, disconfortul interior, lipsa iubirii de sine, nu sunt eșecuri ale personalității tale, ci semnale clare, mesaje din partea subconștientului tău, care îți arată că ai nevoie să te oprești, să asculți și să acționezi diferit. Este o invitație la o reevaluare profundă a modului în care te raportezi la tine însuți. Paradoxul este că prin forțarea de a te iubi profund, nu te obligi la o simulare, ci răspunzi acestui semnal cu acțiune deliberată, cu intenție, cu o disciplină blândă. Această disciplină nu este o constrângere exterioară, ci o libertate interioară, o alegere conștientă de a-ți onora nevoile reale. Este ca și cum ai învăța să vorbești o nouă limbă. La început, efortul este conștient și poate părea forțat, dar cu timpul devine fluid și natural, o parte din tine. Când înțelegi că disconfortul este un semnal, nu o pedeapsă, schimbi complet relația cu tine însuți. Nu te mai lupți cu tine, ci începi să colaborezi. Această reîncadrare, această înțelegere profundă, activează cortexul prefrontal medial, o zonă a creierului implicată în autoreflecție și integrarea emoțiilor, reducând activitatea amigdalei, centrul ficii. Practic, îți schimbi percepția de la a fi victimă unor circumstanțe interioare la a fi arhitectul propriei tale stări de bine. În loc să te simți copleșit, te simți împuternicit. Ești gata să experimentezi această schimbare? Acum vreau să facem un scurt exercițiu, chiar aici, chiar acum, pentru a simți puterea acestui adevăr al semnalului interior. Închide ochii pentru un moment, dacă te simți confortabil, sau privește un punct fix în fața ta. Inspiră adânc, lent, prin nas, simțind cum aerul îți umple plămânii. Apoi expiră lent, pe gură, eliberând orice tensiune din corp. Repetă acest ciclu de respirație de 2 ori. Apoi, întreabă-te în gând sau cu voce tare: cum vreau să mă simt acum? Ce stare de bine îmi doresc să cultiv în mine, chiar în acest moment? Nu ce ar trebui să fac sau ce ar trebui să simt, ci cum vreau să mă simt. Lasă un cuvânt să vină în mintea ta, poate calm, puternic, acceptat, iubit. Acum rostește în gând sau, dacă ești într-un loc potrivit, cu voce tare, această declarație de identitate. Eu sunt persoana care alege să se simtă cuvântul ales. Eu sunt persoana care răspunde semnalelor mele interioare cu iubire și acțiune. Simte cum această declarație rezonează în corpul tău. Fă o pauză de câteva secunde, savurând această senzație. Poate că acum te gândești, dar dacă nu simt nimic când fac asta? Dacă e doar o minciună pentru mine însumi? O auto-înșelare? Și este o obiecție validă. Mulți cred că trebuie să simți ceva pentru ca o acțiune să fie autentică. Dar nu este vorba de a te minți, ci de a semnaliza intenția creierului tău. Sentimentul nu este o condiție prealabilă, ci o consecință a acțiunii. Este un ciclu. Acționezi, chiar și fără să simți pe deplin, iar sentimentul va urma, construind și întărind acea cale neuronală. Este exact ca atunci când mergi la sală. Nu te simți puternic înainte de antrenament, dar acțiunea repetată îți construiește forța și, implicit, sentimentul de putere. Perseverența în acțiune este cea care creează autenticitatea, nu invers. O altă obiecție comună este: dar ce se întâmplă dacă am o zi proastă și totul se dărâmă? Mă simt vinovat și renunț complet. Această teamă de eșec este, de fapt, o capcană. O zi proastă este doar o zi. Nu definește cine ești, nici nu anulează tot progresul tău. Cheia nu este perfecțiunea, ci reveneala. Fii blând cu tine, recunoaște momentul de slăbiciune fără judecată
ci revină la practicile tale a doua zi sau chiar în următoarele ore. Fiecare revenire, fiecare decizie de a te întoarce pe drum, chiar și după o abatere, te face mai puternic și îți consolidează reziliența. Nu este o dovadă a slăbiciunii tale, ci a angajamentului tău profund față de tine însuți. Această înțelegere profundă că disconfortul tău interior nu este o condamnare, ci un semnal, schimbă fundamental jocul. Nu mai ești o victimă a emoțiilor tale, ci un interpret inteligent al mesajelor pe care ți le trimite propriul tău sistem. Este o trecere de la a te lupta cu tine însuți la a te asculta, la a-ți acorda atenția și compasiunea pe care le-ai refuzat poate ani la rând. Acest forțat, de la începutul titlului nostru, forțează-te să te iubești profund, capătă acum o nouă semnificație. Nu este o constrângere exterioară, ci o decizie interioară, un angajament ferm față de propria ta bunăstare. Este forța de a alege, de a acționa, chiar și atunci când nu simți imediată recompensa. Gândește-te la un artist care își exersează zilnic instrumentul. La început sunetele pot fi stângace, notele false, dar prin perseverență, prin forțarea de a repeta, de a rafina fiecare mișcare, el ajunge la măiestrie. Nu se forțează în sensul de a se chinui, ci se disciplinează cu intenție, cu o viziune clară a ceea ce vrea să devină. La fel și tu, prin practicarea conștientă a iubirii de sine, îți antrenezi mintea și sufletul să creeze o nouă armonie. Această disciplină blândă, dar fermă, este cea care îți va permite să-ți rescrii partitura interioară, să transforme acele semnale de disconfort în acorduri de acceptare și pace. Am văzut cu Andrei, inginerul din București, cum această schimbare de perspectivă a fost crucială. El a început prin a-și recunoaște semnalele de epuizare și nemulțumire, nu ca pe niște slăbiciuni, ci ca pe niște indicații că avea nevoie să își schimbe abordarea. Nu s-a mai luptat cu oboseala, ci a întrebat-o: ce vrei să-mi spui? Această atitudine de curiozitate și acceptare, în loc de judecată, a deschis ușa către o transformare autentică. El a înțeles că adevărata forță nu stă în a suprima semnalele, ci în a le descifra și a le răspunde cu înțelepciune. Acest proces de a te privi pe tine însuți ca pe un partener, nu ca pe un adversar, este eliberator. Acest adevăr al semnalului interior ne arată că fiecare moment, fiecare emoție, chiar și cele negative, sunt oportunități. Ele nu sunt bariere, ci trepte. Când te simți copleșit, când vocea critică reapare, nu ești eșuat, ești pur și simplu ghidat. Este o șansă de a aplica ceea ce am discutat, de a-ți curăța grădina mentală, de a-ți schimba dialogul interior, de a-ți seta intențiile și de a acționa conștient, chiar și cu un pas mic. Fiecare dintre aceste acțiuni, inspirate de înțelegerea semnalului, devine un act de iubire de sine. Este important să înțelegi că procesul de a te iubi profund nu este o destinație finală, ci o călătorie continuă. Nu există un moment în care să spui am ajuns și să te oprești. Este un dans, o practică zilnică, o alegere constantă de a te onora și de a-ți respecta nevoile. Și tocmai în această consistență, în această persistență blândă, se găsește adevărata putere. Nu este vorba de a fi perfect, ci de a fi autentic, de a fi vulnerabil, dar și puternic, de a fi om, cu toate imperfecțiunile și de a te iubi oricum. Când îți asumi această responsabilitate, când alegi să răspunzi semnalelor tale interioare cu acțiune și compasiune, îți construiești o reziliență care nu te va părăsi niciodată. Nu mai ești dependent de validarea externă sau de circumstanțe favorabile pentru a te simți bine. Îți găsești centrul în interior, în acea înțelegere profundă că ești suficient, că meriți, că ești capabil să navighezi orice provocare. Aceasta este esența forțării de a te iubi. O forță interioară, o decizie conștientă de a-ți oferi ție însuți ceea ce ai nevoie pentru a înflori. Dacă simți că această perspectivă, acest adevăr al semnalului interior, a deblocat ceva în tine, dacă ai simțit o claritate nouă sau o speranță reînnoită, te invit să lași un comentariu cu cuvântul cod Eu aleg puterea. Este momentul să-ți asumi această putere, să o declari și să o ancorezi în conștiința ta.
Este un angajament față de tine însuți, un pas decisiv spre o viață trăită cu intenție și iubire. Acum că am explorat aceste 6 capitole esențiale, de la recunoașterea punctului de plecare, la curățarea grădinii mentale, dialogul interior, setarea intențiilor, integrarea obiceiurilor și reziliența în fața obstacolelor, și am înțeles adevărul semnalului interior, este timpul să punem totul în practică. Este timpul să transformăm această cunoaștere într-o acțiune concretă, într-un angajament transformator. Am parcurs împreună 6 capitole esențiale, de la recunoașterea onestă a punctului de plecare, la curățarea grădinii mentale de gândurile limitative. Am învățat să cultivăm un dialog interior blând, să ne setăm intenții clare și să integrăm aceste practici în identitatea noastră. Am explorat reziliența, transformând obstacolele în lecții valoroase. Toate acestea sub lumina adevărului semnalului interior, care ne arată că disconfortul nu este o condamnare, ci un ghid prețios. Andrei, inginerul nostru din București, a înțeles că epuizarea sa nu era o dovadă de slăbiciune, ci un semnal clar că avea nevoie să-și schimbe abordarea. El a ales să răspundă cu acțiune, transformând acele semnale în pași concreți către o viață mai echilibrată și mai plină de sens. Așa poți face și tu. Acum vine momentul deciziei. Te provoc la un angajament de 30 de zile. Nu este o probă, ci o investiție profundă în tine, o șansă reală de a experimenta direct puterea acestei metode. Ești gata să începi? Dacă răspunsul tău este un da ferm, atunci rostește cu voce tare, acum, cuvântul cod. Eu aleg puterea. Acesta este angajamentul tău, punctul de plecare al unei noi identități. Pentru a te ajuta în următoarele 72 de ore, iată un plan simplu. Azi, acordă-ți 30 de secunde în fața oglinzii. Privește-te în ochi și rostește o afirmație simplă de acceptare. Te accept așa cum ești, meriți iubire. Mâine, dedică 10 minute unui moment de reflecție sinceră. Ia un carnețel și scrie 3 lucruri pentru care ești recunoscător, oricât de mici ar fi. În 72 de ore, setează 3 intenții clare pentru ziua respectivă. Nu obiective mărețe, ci acțiuni mici, conștiente, care te aduc mai aproape de starea de bine pe care o dorești. Acest prim pas este esențial, căci el semnalizează creierului tău că ești gata să schimbi vechiul tipar. Alege să fii persoana care își asumă controlul, nu victima circumstanțelor. La finalul acestor 30 de zile, vei descoperi că nu mai ești aceeași persoană. Vei fi construit o fundație de încredere, de disciplină și de iubire de sine, care te va susține în orice provocare. Dacă acest video a rezonat cu tine, te rog să-i dai un like. Comentariul tău cu "Eu aleg puterea" ne arată că ești parte din această comunitate. Abonează-te pentru mai multe strategii practice care îți vor transforma viața. Distribuie-l cu cineva care are nevoie să audă aceste cuvinte și salvează-l într-o listă de redare pentru a-l revedea ori de câte ori simți nevoia de o reîncărcare. În următorul nostru episod vom explora cum să gestionezi vocea critică interioară, transformând-o dintr-un dușman într-un aliat puternic. Ești arhitectul propriei tale realități. Alege să construiești cu iubire.